Bine ai venit la Bine Crescut, podcastul unde vorbim relaxat, dar cu miez, despre cum crești un business. Povești reale, idei de growth și un trop de ironie. Exact ca într-o discuție cu un prieten la cafea. Salut! Astăzi vorbim cu Miruna Dragomir, CMO la Planable, cea care a adus Planable de la 50 de utilizatori la 7500. Este un om care clar a crescut în tranșeile growth-ului și care poate să ne dea câteva informații din culisele Planable, dar și din experiența ei overall ca profesionist. Așa că, Miruna, îți mulțumesc tare mult că ai acceptat invitația și abia aștept să aflu cum ai ajuns la această performanță. Da, mulțumesc mult de invitație. Mă bucur să particip la podcasturi așa faine din România și pentru publicul din România. Mă bucur să fiu aici. O să începem cu puțină istorie, cu modul în care arăta viața ta înainte de Planable, pentru că știu că și înainte de Planable ai fost la două companii destul de mari și destul de established, ca să zic așa, ca branduri, și îmi imaginez că trecerea de la o companie established, unde probabil exista o strategie și tu trebuia doar să implementezi, către un startup unde practic ți s-a pus business-ul în brațe și ți s-a urat mult noroc și ți-a oferit multă încredere. Îmi imaginez că a fost o trecere destul de brutală, așa, dintr-o zonă într-alta. Da, chiar a fost. Am fost înainte la Oracle și după la Uber. A fost descreșterea asta din punct de vedere a numărului de angajați. Da, cred că bine, Oracle și Uber au fost în viața mea la vârste foarte fragede. Au fost acolo de pietre de temelii, m-au ajutat să descoper ce-mi doresc de la locul de muncă, ce am nevoie, ce mă ajută cel mai mult. Dar, da, cu Planable, așa, cred că 3-4 ani la Oracle și Uber și după 7 la Planable, cu 8 acuși, deci clar... Mulți înainte. Mulțumesc! Clar, Planable a fost așa cea mai mare parte a carierei mele, dar trecerea mi-e și greu, dacă stau și mă gândesc 7 ani în urmă, mi-e greu să-mi amintesc, parcă era altă persoană. Dar clar e complet altceva. Acum încep să-mi amintesc pentru că cred că o să ajungem și la acest subiect, dar Planable a fost vândut între timp, has been acquired de o companie mai mare. Deci cumva încep să am flashbacks din perspectiva unui colectiv mult mai mare, echipă mult mai mare, mult mai mulți manageri și capete la o discuție decât au fost la Planable. Până să ajungem la asta, vreau să te întreb ce te-a făcut pe tine să faci trecerea asta? Adică ce te-a făcut să crezi în produsul ăsta la început, când nu exista prea multă validare în piață? Au fost două perspective. În general îmi doream ceva mai mic, mai wild. Totdeauna îmi doream asta cumva din facultate, de când am început să conturez niște idei de carieră, îmi doream să fac parte dintr-un startup, bine, sau companie mică, cum îmi exprimam eu atunci dorința, pentru că simțeam că I thrive in small environments like that. Da. Și adică era o chestiune de personalitate, modul în care te percepai pe tine în raport cu o firmă la care ai lucrat. Da, simțeam că dacă îmi dai mai mult spațiu de mișcare, practic, mă simt mai fericită. Într-o companie mare e mai greu să ai toată libertatea asta de mișcare, pentru că, în general, sunt mult mai mulți oameni, fiecare cu rolul lui, jobul lui. Deci, odată a fost dorința mea generală de a face parte dintr-o companie mai mică și apoi a doua parte a fost că, da, am rezonat foarte mult cu produsul și cu echipa și cu misiunea lor, pentru că fusesem clientul, fusesem potențialul client, deci cumva înțelesesem foarte bine. Deși nu foloseam Planable, eu am fost în parte din echipa de social media la Oracle. Oracle avea o echipă mare de social, cum ne-am putea imagina, de câțiva zeci de oameni împărțiți între ads și organic. Cert este că colaborarea era foarte
mare în spatele oricărei postări. Adică nu era doar noi între noi și eventual managerul care se uita peste tot conținutul pe care îl cream. Erau product managers, industry specialists, manager de PR, de marketing, manager pe legal să mai uitau. Adică erau tot felul de funcții implicate cât de cât în procesul de content, la partea de efectiv producție, și partea de aprobare, reviews și genul ăsta de proces. Și știam la prima mână cât este de complex toată această colaborare fără tool-uri, prin mail-uri, Excel-uri, în tot felul de workarounds. Și atunci când mi s-a povestit și am descoperit ce face Planable și ce își propune, am rezonat instant. Înțelegeam nevoia la prima mână. Mi se pare chiar o poziție ideală din care să vii într-un produs de genul ăsta, pentru că ai all the user insights you could need, I think. Da, da, ajută foarte mult să rezone, mai ales în B2B, dar cred că și în B2C, în general, ca și marketer și fondator, treaba e făcută mult mai simplu în momentul în care chiar ai cunoscut problema aia la prima mână sau ai făcut parte din lumea aia. Da, pot să confirm asta. Bun. Planable a fost gândit să elimine, practic, haosul ăsta din social media management, cu tot ce înseamnă toate aprobările, capetele care trebuie să gândească, să participe și așa mai departe. Practic, asta era singura durere concretă pe care ați vrut să o rezolvați sau a venit așa la un pachet? Asta era doar cea mai evidentă. Nu, de acolo a pornit. A pornit, de fapt, un pic mai specific de atâta, pentru că fondatorii și Xenia și Nicu văzuseră cumva în agenții problema asta, agenții care produceau social media și în colaborarea cu clienții. Deci cumva anume din use case-ul ăla a năzărit ideea și inevitabil cumva produsul s-a dezvoltat pentru a rezolva cât mai bine problema pe care agențiile o au în colaborarea cu clienții. După s-a dezvoltat visul, într-adevăr, și misiunea, orizontul, deci nu mai este doar despre social media în momentul de față și nu mai este chiar doar despre agenție. Profilul clienților, destul de multe branduri, în special cele care au de gestionat mai multe locații sau mai multe sub-branduri. Așa, firul roșu este echipele de social care au mai multe branduri, pagini de gestionat și atunci să devine mai complex operațiunea din spate. Dar da, astăzi ajutăm pe mai multe tipuri de conținut, în general pe zona asta de campaign and content management across multiple channels. Și dezvoltarea care s-a întâmplat pe parcurs, practic adăugând funcționalități noi sau tipuri noi de user, au venit din insight-urile clienților voștri, îmi imaginez, nu? Da, întotdeauna e un echilibru din insight-ul clienților și din viziunea pe care tu o ai asupra pieței, pentru că uneori vrei să captezi și să ajuți și altă nișă. Și dacă te concentrezi doar pe clienții existenți, poți să scapi din vedere unde te-ai putea duce. Și uneori au fost funcționalități care le-am ales în afara clienților și nu cerea nimeni asta, dar am avut noi încrederea și inspirația. Da. Ok. Ați crescut de la 50 la 7500 de user, clienți activi. Da. În ani de muncă, însă eram curioasă dacă a fost un canal anume sau un moment anume de turning point, când a început așa creșterea asta rapidă, bine, cât de rapidă putea fi într-un produs de genul ăsta B2B, dar momentul în care ați remarcat că, da, uite, a apărut o creștere semnificativă. Sincer, dându-ne în urmă, nu am avut genul ăsta de hockey stick, nu știu, am stagnat până la un punct și după am explodat. It was kind of, nu știu, smooth de la început. Mă rog, a fost primii ani în care mai mult a fost concentrarea pe dezvoltarea produsului, participare la acceleratoare, nu știu, supraviețuire, găsire de metode pentru a supraviețui. După care, în momentul în care am început să avem
clienți, am crescut gradual. Bineînțeles, la început, din punct de vedere a procentelor, mult mai mult, ulterior, pe măsură ce am crescut, dar s-a păstrat acel growth. 2-3x la început, după aia 50%. În orice caz, în funcție de dimensiunea companiei și vremuri de pandemie, post-pandemie și toate stadiile economiei pe care le-am trăit în acești 8 ani. Dar n-aș spune că a fost un moment de cotitură. Și nu cred asta. Sunt sigură că poate fi parcursul altor companii, dar pentru noi, într-adevăr, de la un punct încolo, se simt rezultatele tuturor lucrurilor făcute într-un sens de compound. Nu mai simțeai că trebuia să lupți cu dinții pentru fiecare client și fiecare dolar, de la un punct încolo au început să simtă că vin și singuri. Care a fost cea mai contraintuitivă decizie de marketing pe care ați luat-o și în mod surprinzător a funcționat? De 2 ori până acum, în parcursul Planable, am decis să punem pauză la multe din lucrurile pe care le făceam. Și de ambele dăți cred că a fost o decizie care ne-a ajutat. Prima oară a fost chiar la început, cred că după 1 an și ceva de marketing, spre 2 am făcut o analiză din asta severă a ce funcționează, de unde vin clienții, ce aduce și așa mai departe. Și am descoperit că foarte multe lucruri nu aduceau clienți, cel puțin nu în mod direct. Acum, asta este ok. Atunci nu era ok, pentru că eram foarte puțini, aveam foarte puțini clienți, aveam un runway mic, deci nu era timp de foarte mult fluff sau foarte multe inițiative care nu ne ajutau în mod direct. Și atunci am decis să oprim tot și să ne concentrăm pe lucrurile bottom of the funnel, care adresează piața în căutare, care sunt, în felul tradițional de a spune, low-hanging fruits. Și asta ne-a ajutat mult, pentru că ne-a dat posibilitatea să avem o tracțiune din punct de vedere revenue și customeri și să ne construim un fundament solid pentru o creștere lineară. După care ne-am putut permite să facem și lucruri mai mari, mai îndrăznețe, mai middle of the funnel, ca să putem să câștigăm o creștere. Iar acum, de exemplu, lumea AI și în toate schimbările care se întâmplă acum în general procesul de achiziție a oricărui produs, luăm aceeași decizie. Închidem foarte multe din inițiative care nu se mai potrivesc așa de bine astăzi. Mă refer tot la lucruri mai de masă, mai de volum. În general, top of the funnel blogs care aruncă așa very wide nets, nu se mai potrivesc atât de bine. Și atunci, da, se schimbă mult. Da, pentru că și marketingul s-a schimbat în ultimii ani și nevoia asta de super personalizare, mai ales în epoca AI, clar își spune cuvântul. Dar uite, mă gândeam că, practic, tehnica asta a voastră de a tăia din ceea ce presupune efort, dar nu aduce rezultat, ne duce iar la confirmarea faptului că uneori în marketing less is more și că odată ce ai găsit ceea ce cu adevărat funcționează, are sens să te concentrezi acolo în loc să continui să testezi așa într-o frenezie. Da, cred că e mai greu decât sună să faci asta, în funcție de felul în care ai construit echipa, de rolurile pe care ți le-ai ales și de flexibilitatea pe care ai construit-o în echipa, în mentalitatea și în cultura echipei. Dacă oamenii nu sunt cei potriviți și slavă universului, eu am foarte mulți oameni foarte potriviți, o echipă absolut minunată. De multe ori rămâne inerția și cumva frica să oprești, că totuși te duc la un lucru și toate duc la rezultate. De la un punct încolo, marketingul nu mai e așa clar, am făcut asta și a venit clientul și din nou acum cu AI dispare atribuția cu care eram obișnuiți, așa frumos să vezi tu parcursul întregul parcurs a unui client. Dar da, trebuie să fii pregătit constant să faci asta și trebuie să te îndoiești mereu de tacticile pe care le ai. Pentru că ceva ce a funcționat foarte bine de la
un punct la altul, s-ar putea să nu funcționeze mai încolo sau pur și simplu, din nou, intervine dinamismul tehnologic și a comportamentului consumatorului. Că tot ai pus pe masă subiectul spinos al AI-ului, chiar vreau să te întreb, că acum mai curioasă. Cum anume a modificat munca voastră? Adică ce anume în mod concret făceați și uite, acum avem AI-ul și nu mai facem? În primul rând este despre SEO, despre optimizările pe care le faci pentru Google. Multe au rămas la fel, multe au devenit eforturile diferite, în sensul în care producerea de conținut. Noi am redus-o semnificativ. Ne concentrăm mult mai puțin acum pe cuvinte cheie și pe whatever, căutările din... În schimb, pentru noi acum este să producem conținut care este, nu că valoros, este termen foarte ultra folosit și și-a pierdut în totalitate, dar conținut original. Este această teorie și chiar și o diagramă făcută de, nu mai știu sincer cine, dar pot să fac follow-up cu link-ul, care arată că, în realitate, în lumea AI, acum singurul lucru care poate să mai însemne conținut unic este dacă vine pur din experiență. Mai contează ce știi, pentru că toată lumea știe ce știi și tu, sau dacă nu știi, ce obține la un search pe ChatGPT de sanță. În schimb, pe care tu o ai, da, e unică. Să vorbești de ce am făcut azi la muncă, indiferent, nu contează, nu mai contează așa de mult că ai descoperit lumea sau nu, aia e unic. Și atunci producerea de conținut de genul ăsta consumă timp, mai multe resurse decât ce era înainte și atunci mai bine cumva am redus foarte mult, dar am zis că ce producem acum, producem cu foarte mult efort în spate. Da, apropo de propria ta perspectivă asupra lumii. Cred că asta face conținutul fiecăruia unic, pentru că, vorba ta, informația generală e la tot pasul, dar interpretarea personală face unic conținutul. Da. Dar dacă încă 10 oameni au zis ce ai spus tu, ajul acela s-ar putea să ajungă la anumiți oameni tocmai pentru că tu l-ai spus într-un anumit fel și că ei rezonează cu tine și cu valorile tale, personale sau de brand. Da. Și felul în care ai ajuns tu la concluziile respective, nu că ai citit 3 bloguri și ai zis, ce interesant, hai să scriu și eu tot fix același lucru despre ce am citit. Aia e ideea. Regurgitarea informației pur și simplu nu mai are niciun sens acum. Which, God, e bine, nu? Da, e bine. Teoretic e momentul potrivit să începem să creăm mai multă valoare. Și uite că ăsta e un șut în fund pe care ne l-a dat AI-ul, apropo de is it gonna take your job or not? Cred că pur și simplu o să te facă să gândești mai mult și să treci mai curând prin filtrul emoțiilor personale decât doar prin rațiune, ceea ce vrei să exprimi. Bun, și atunci ce metrici urmăriți astăzi pentru a evalua creșterea voastră și, din contra, ce nu mai măsurați deloc? Ai menționat și asta, unele pur și simplu le-ați lăsat deoparte. Nu știu dacă s-au schimbat în totalitate metricii pe care îi urmărim. Cei au rămas în principal aceiași, the classics of the funnel. Ne uităm la întreg funnel și vedem cum evoluează fiecare partea sa. Pentru noi ca și companie acum e calitatea clienților pe care îi aducem. Asta este o prioritate pentru că, iarăși, la început, mare parte din progresul unei companii este despre a aduce clienți. La un moment dat începi să cauți un anumit timp de clienți și preferi să aduci mult mai puțin, dar care au un comportament healthy ulterior cu tine, scalează cu produsul, nu sunt trecători. Și atunci asta sunt tot felul de metrici la care ne uităm ca să vedem anume asta și ca să încercăm să eliminăm the noise in analytics. Tot zgomotul de fundal, că poate ai adus 100 de clienți, dar dacă doar 2 sunt buni, nu contează că ai adus 100 și atunci încerci să nu te mai feliciți pentru toți ceilalți ca să te concentrezi pe acea prioritate gen. Deci asta e, și când zic metrici aici mă refer la NRR, Net Revenue Retention, se măsoară cumva cum scalează clienții pe termen lung. Mă refer la sign-up-uri, la new accounts, da, care își creează conturi și respectă un anumit profil
vedere firmografic, geografic și chiar și usage a produsului. Deci, iarăși, ne concentrăm mai curând pe conturi care respectă profilul nostru și lead-urile pe care le aducem înainte, adică vizitele sau cei care aleg să downloadeze conținutul nostru și sunt trecuți printr-un filtru de calificare. Deci, cumva, aș zic că s-a schimbat în ultimele maxim 6 luni. Pe toate punctele cheie din funnel am aplicat acest lentilă de quality, care să ne ajute să ne concentrăm cât mai puțin pe volum și cât mai mult pe relevanță. Calitatea așa, acest termen subiectiv, dar relevanță e, de fapt, ce avem nevoie. Și atunci cum definești tu astăzi un marketing bun? E cel care convertește sau cel care construiește brandul? Depinde foarte mult de stadiul companiei. Eu, dacă aș începe acum la un startup complet nou, m-aș alătura unui startup nou sau unui startup la început de drum, nu cred că aș ține așa de mult morală și polologie pe calitatea și relevanța și să fim super smart cu fiecare mini-decizie și mini-efort pe care îl facem. Pentru că cred în continuare, la început, you do what you gotta do, adică asta este realitatea, vrei să ajungi la următorul pas și cred că nu, cumva e normal, e logic și sănătos. Și oricum, lucrurile astea de genul ce e relevant, ce funcționează, ce nu funcționează, făcându-le pe toate. Deci, cred că marketingul bun, în primul rând, înseamnă să faci ceea ce are nevoie compania respectivă în stadiul respectiv, te duce din etapa 1 în etapa 2, sau din etapa curentă în etapa următoare, presară semințele potrivite pentru următoarea etapă. Și echilibru dintre astea două, cred că e ce face marketingul cu adevărat bun. Să menții echilibru dintre ce are nevoie business-ul acum și ce va avea nevoie business-ul ulterior. Și atunci, cum construiești o echipă de marketing eficientă? Mai ales într-un startup și mai ales că ai menționat că you've been blessed with a good team. Ce cauți mai mult? Cauți experiență, hei, rupul ăsta, atitudine, hai să facem, hai că se poate, e entuziasm, ce anume? Eu mai foarte puțin la experiență. Asta pentru că și pentru că nu cred că e atât de importantă și pentru că nu este atât de mult în România. Adică avem startup-uri din ce în ce mai multe, e o piață super în dezvoltare, complet de acord, dar pe partea de growth marketing în continuare, dacă ne uităm, mergi la How to Web și la alte 3 conferințe, vorbești cu 3 oameni și afli că caută, își doresc, nu au găsit un om de growth care să-i ajute. Adică e o lacună în continuare în piață, de care de altfel îmi pare foarte rău și cred că ar fi minunat să accelerăm cât mai rapid, că un om de growth poate să fie decisiv pentru un startup, sincer, la început. Da, dar vezi, eu cred că mulți se uită și la experiență și asta cred că e prima problemă. Eu când am ajuns să fac growth, a fost o chestiune de avem încredere în tine, că știi marketing și vânzări, ia produsul în brațe, vezi ce poți să faci cu el, dar dacă cineva m-ar fi căutat la bani mărunți, ar fi zis, n-ai nicio șansă, e greu, dar ai făcut-o vreodată așa ceva, dar înțelegi. În schimb, atitudinea și curiozitatea, am reușit să mă descălcesc și am reușit să fac ceva. Și cred că mulți fondatori sau oameni din startup ar trebui să-și asume un pic riscul ăsta, știi? Să ia un om care pare că înțelege produsul, înțelege ce înseamnă marketing, înțelege cum se presupune că ar trebui să crească un produs sau produsul specific și să spună, ok, we give you 6 months. Hai să vedem ce poți să faci. Așa găsești un om bun. Pentru că oamenii ăștia buni, vorba ta, dacă sunt atât de buni deja undeva, la ceva, iar dacă nu, ai să fii dezamăgit că nu ți-ai găsit omul potrivit. Da, e foarte, foarte de acord și eu am avut același journey. La urma urmei lucrasem într-o corporație și un scale-up în drum accelerat spre corporații și în niciun caz nu eram de
T-shaped growth marketer pe care l-ar fi căutat cineva. PPC SEO nu făcusem. That makes both of us. Adică, da, știam să zic că aveam experiență pe partea de CRO, dar nu aș putea să spun că conversion rate optimization este cel mai important într-un startup cu foarte puțini clienți, când ai ce să convertești. Deci, complet de acord. Cred că trebuie un leap of faith, cred că și reflectă și cum și felul în care recrutăm noi. Ne uităm la profilul omului și ne uităm la pofta de lucru. Deci, cumva, dacă omul e suficient de driven, în primul rând, și asta cu driven nu contează nici vârsta și nici, nu știu, ce ți-ai imagina. Contează cât de mult în viața omului respectiv contează cariera. De mult prețuiește asta. Not to be judged, diferent, dar dacă o prețuiește mai mult și vrea să cumva are niște ambiții, niște dorințe acerbe în zona aia, clar, pofta de muncă va fi direct proporțională. A doua parte este cum să o pun, cât de descurcăreț este în a face conexiuni. Eu cred că marketingul în esență, probabil și multe alte meserii, dar marketingul în esență este basic common sense. Nu trebuie să faci 5 facultăți ca să știi cum funcționează marketingul sau ca să-l înțelegi. Dacă înțelegi omul, psihologia umană, canalele să învață este cea mai mică problemă și oricum se schimbă, deci nu poți să zici că asta este principalul. Și foarte mult common sense. Combinat cu un pic de matematică, that's what you need. Deci eu cumva în procesul de recrutare și de interviu asta încerc să identific pe cât posibil cât mai mult. Cât de descurcăreț este omul ăla și cât de ușor poate să facă conexiuni. Ca și industria, persoane care s-au alăturat pe customer success din turism, tot din ospitalitate, da, din industrii care au legătură cu oamenii în general, nu? Să știi că asta ar putea să fie un avantaj. Cert este că, da, oamenii te pot surprinde foarte mult cu experiența lor și de multe ori tu s-ar putea să iei pe cineva care pe hârtie este perfect. Nu, în realitate nu se reflectă asta. Și eu cred mult în procese de recrutare thorough, în angajare cu foarte multă responsabilitate. Că noi întotdeauna când pornim un proces de recrutare ne spunem asta, dacă nu găsim persoana potrivită, mai bine nu o luăm pe nimeni și mai strângem din dinți și tragem un pic sau renunțăm la niște lucruri, decât să luăm pe cineva nepotrivit. Corect. Pentru că s-ar putea să-ți irosească timp și resurse, nu? Da, și pentru ei nu ar fi cea mai faină experiență, știi, dacă în 3 luni îți dai seama că nu e ce trebuie. Că tot vorbim de abilitățile pe care trebuie să le ai ca marketing și da, 100% faptul că înțelegi oamenii sau ai curiozitate vis-a-vis de ei e, din punctul meu de vedere, o trăsătură de bază pentru a putea lucra în domeniul ăsta. Vreau să te întreb cum traduceți voi insight-urile astea psihologice, gen oamenii urăsc aprobările complicate cu care ai venit tu din companiile mari, în funcționalități de produs și în mesaje de marketing? Partea asta de descoperire și de messaging, cred că, în primul rând, încercăm să petrecem mult timp în a auzi oamenii cum vorbesc și a vedea în mediul lor natural, cum s-ar spune. Când să ne uităm serios la recording-uri de sales, de exemplu, din demos, ca să-i aud exact termenii pe care îi folosesc și felul în care se exprimă și ce-i doare de fapt, nu ce crezi tu că îi doare, ce-i doare pe ei sau ce ți-ai dorit tu să-i doară. Încercăm să ne mai uităm pe grupuri de Facebook, Slack, de pe unde stau oamenii ăștia și vorbesc între ei, just lurking, deci nu vorbim de intervenție efectiv, nu așa, să-i stocărești. Și blocajii psihologii, oamenii urăsc aprobările în felul în care își imaginează că îi blochează și că îi ține în loc și că le dă un sentiment negativ și așa mai departe. Nu încerci să-i convingi că nu sunt sache, adică nu cred că asta este cea mai bună variantă. Mai curând este să te concentrezi pe ce au ei nevoie, că aprobările de cele mai multe ori se întâmplă că îți plac, că nu-ți plac. Nu poți să le zici
cu Planable nu se mai întâmplă aprobări. Dar cele mai dureroase părți din procesul ăla de aprobare face, de fapt, să îl urăști, că durează, că necesită 4 follow-up-uri, îți dă un feedback pe care nu-l înțelegi, că nu știi despre ce vorbești, care postare, care cuvânt, care imagine. Alea poți să promiți că rezolvi. Ce rezolvă, de fapt, produsul tău. În primul rând, trebuie să rezolve nevoie, o durere reală. Odată ce ai identificat durerea, trebuie să o zgândări. Hai să ne întoarcem la achiziția voastră. Planable a fost achiziționat de SE Ranking. Și sunt curioasă, bine, îmi imaginez că sunteți încă într-un proces de merger și de a vă cunoaște unii pe alții, însă sunt curioasă cum ai simțit tu momentul ăla, după 8 ani de construcție la brandul ăsta, știi? Cred că te simți un pic atunci când copilul se duce la școală, l-ai ținut de mână 7 ani și uite, în al 7-lea, al 8-lea an îl predai profesorilor să-l mai crească și ei. Da, ai putea zice că sunt și aceste sentimente. În primul rând că am fost de la început ăsta, deci eram aliniați din punct de vedere a unde vrem să ajungem și că e un moment pe care vrem să-l parcurgem împreună, să fim acquired. Acum, despre sentimentele prin care trecem procesul ăsta, sunt foarte multe și foarte variate. Este odată ba pride, ba oscilezi la început, că, nu știu, în due diligence se pun 700 de întrebări, evident că aia nu este cea mai plăcută perioadă, chiar dacă oricât de confident ai fi, ai așa niște sentimente de ce tot pui atâtea întrebări, super! Urma să te întreb și despre asta, dacă știu că e un proces așa care cumva trage din tine și te zgândără vorba ta și urma să te întreb dacă în procesul ăsta ți-ai dat seama că ai fi vrut să știi ceva de la bun început, care ar fi schimbat poate lucrurile pentru voi acum. Da, știi că dacă ar fi să aleg o comparație foarte de viața zi cu zi, știi cum atunci când vinzi o casă, o mașină, un telefon, nu-i plăcut când vine omul și începe, dar de ce-i zgâriat aici? Uite, că a fost condusă, ce să facem? Se întâmplă. Și ai senzația asta ca orice are părți, să zicem, în care, nu știu, trebuie lucrate la ei. Totul este un trade-off și în business și peste tot. Și ai o senzație de protecție față de ceea ce ai construit și de, cum să spun, ești obișnuit în ața ani să tu știi ce e bine, ce e rău, știi the ins and outs și nu mai ești obișnuit să pună toate aceste întrebări intruzive și foarte intime de-a dreptul despre cum funcționează compania. Este un proces dificil și foarte interesant. Cred că eu sunt foarte recunoscătoare că am avut șansa să trec printr-un astfel de proces. Cred că nu se întâmplă de multe ori în viață, nu te întâlnești des cu astfel de proces, deci cu siguranță a fost foarte interesant. Am învățat 1 miliard de lucruri din toate sferele legale, de negociere și de business și de marketing, de orice. Dar da, e greoi și e cel mai greoi pentru mine, pentru fiecare de noi a trecut diferit. Pentru Xenia, de exemplu, în cazul nostru, care e și CEO companiei și care avea tot contextul și legal, organizatoric, administrativ, luptele grele și a fost cel mai dificil pentru ea. Noi am făcut foarte mult cheerleading și cred că și asta e încurajezi și pe alți co-fondatori, co-executivi să facă asta. Vezi că tot merge înainte, așa, cu răspunsuri la întrebări pe care urmam, pentru că vreau să te întreb ce anume s-a schimbat în viața ta și în echipa de marketing de când s-a întâmplat achiziția asta. Cum ai spus și tu, încă suntem în procese și încă ne e și nouă neclar, pentru că noi nu am fost cumpărați de un gigant, probabil, nu știu, dacă te cumpără the big companies, nu știu, Adobe, Oracle și mai departe, e un proces mai step by step foarte clar de urmat. Ranking nu este atât de mult mai mare ca noi și atunci cumva procesul este mult mai colaborativ. Ne prindem împreună ce-i de făcut.
Atunci, nu sunt chiar atât de multe în câteva luni. De exemplu, de marketing continuă să fie semi-independente, pentru că în continuare avem 2 produse încă diferite de marketat, dar suntem mult mai mulți oameni care discută despre viitor, metrici și așa mai departe. Asta e interesant, locuri iluminator, pe alocuri nu știu, frustrant, e mult spus, dar oricum e o altă adaptare. Așa cum m-am adaptat la companie mare la companie mică, e diferit. Ești obișnuit să fii tu singur acolo, tu cu câțiva care iei decizii super rapid, țaca-paca, e clar, ți se pare evident, și mai departe, ce să discutăm. Acum te adaptezi de la companie mică la companie mijlocie. Exact. E o provocare. Eu mă bucur de schimbările astea în viață, mereu te învață ceva. Da, cu sigur. Care e principiul de marketing care te ghidează pe tine? North Star-ul tău? Te-ai întrerupt, n-am prins întrebarea. Acum mă auzi? Întrebam care e principiul de marketing care te ghidează. Care e your North Star, așa, la nivel de profesionist. Că niciodată nu știi. Niciodată nu deții adevărul. Asta e în principiu de care încerc să mă țin și sper să îl am și când voi avea, nu știu, 50 de ani și o să fie mai tentant gândul că le știu pe toate. Dar e un principiu care îmi place foarte mult pentru că și ajută să țină lucrurile interesante. Faptul că ai mereu de descoperit ceva nou, că mereu poți să rulezi un experiment ca să-ți răspunzi la o întrebare și să nu ai impresia că știi deja răspunsul, că ai mai văzut 3 situații similare. Da, asta e principiul cu care mă țin de tărie și principiul de care mă țin cu tărie și care îmi și place foarte mult. Ce sfat ai da unei fondatoare sau unui marketer? Ce ți-ar fi plăcut să-ți spună ție cineva acum 10 ani? Că nimic nu se întâmplă peste noapte și că nimeni, de fapt, n-are răspunsul. Eu mi-ar plăcut să știu asta pentru că mi-amintesc că atunci când citeam varii articole, bloguri, sfaturi despre cum fac alții, era o impresie generală că toți știu ceva ce eu nu. Și la toți e secretul evident și la mine nu e. Cred că, mai ales pentru cei care sunt la primul startup sau la prima companie, le-aș spune că nu știm nimeni. Nici cei care au reușit, nici cei care sunt cu câțiva pași în față, nici cei care au eșuat. Câteva lecții în plus, dar nu e niciun adevăr dincolo de ușă pe care dacă o deschizi, gata, ai aflat ce era de scurcat. It's definitely me. Something I'm missing. Am simțit foarte frecvent chestia asta și mereu am avut impresia, băi, nu, Miru n-ar fi făcut mult mai bine, ea sigur ar fi știut. Eu, vai de steaua mea. Da, și mai ales cum spui tu când vii fără așa o experiență mare. Și cred că și atunci când ai experiență, adică așa cum imaginez că dacă aș intra într-un startup, sigur, m-aș gândi, Doamne, am avut noroc cu Planable, acum toată lumea știe că eu știu ceva, dar habar n-am, a fost un noroc chiar. Oamenii or să se aștepte la aceleași performanțe, nu? Da, și sincer, atunci când merg lucrurile bine, nu aș putea să zic că am scăpat neapărat de acest sentiment. Pentru că, de exemplu, de mult timp, era un articol pe Reforge de bun care vorbea despre The Momentum Canyon, de genul ăsta, în care spunea cumva că foarte multe companii la început au o creștere cât de cât, prind un pic de tracțiune, prind niște bani, niște clienți. Dar nu construiesc lucruri pentru a scala pe termen lung. Și atunci, la un moment dat, ating un apogeu și după The Momentum dies și compania moare. Și când lucrurile mergeau bine, eu aveam această temere că n-am construit pe termen lung sau că a fost un noroc sau că a fost un short momentum și că curând vine canionul, dar eu nu-l văd încă. Da, Doamne, this is so relatable, totally call it. Și ce se întâmplă când nu se mai întâmplă, da. Uite, apropo de asta de a avea noroc în viață,
Am ascultat un interviu foarte fain al lui Sir Anthony Hopkins, în care intervievatorul tot încerca să obțină răspunsuri de astea foarte concrete de la el. Bănuiesc că, la fel cum spuneam noi, lumea are impresia că Anthony Hopkins a știut întotdeauna ce face și a construit. Păi cum un asemenea actor nu s-a întâmplat din noroc. Și iată că omul la 80 de ani spune, bar n-am ce s-a întâmplat, pur și simplu am avut eu norochior. So, apparently, cam asta ne urmărește în viață, acest norochior. Da. Which is good. Probably Da. we are the lucky ones, știi? Siguranță. Dacă ar fi mâine să începi un nou startup, poate un startup tot așa în marketing tech, pentru că ai deja experiența asta, care ar fi ideea? Ce problemă ai abordat? Cred că e un loc acum, dar sigur lucrează multe minți briliante la asta. E un gol în partea de marketing analytics și în a-l face mai accesibil și în a-l AI-iza. A-l face să funcționeze cu natural language, conversations, să poți să întrebi exact câți clienți mi-au venit, câți mi-au plecat și cele 1.000.000 de alte întrebări pe care le ai despre datele tale. Cred că cu siguranță se lucrează la asta, probabil au apărut ceva inițial startup-uri, pentru că mi se pare una dintre problemele alea evidente care trebuie, cumva AI-ul sigur will unlock durerea asta despre cât de dificil este marketing analytics decenii. Ok. Dacă ar trebui să lași o singură regulă de aur pentru fondatorii care vor să crească un business sănătos și nu doar repede, care ar fi această regulă? Cred că o păstrez pe aceeași, cu echilibru între construiește pentru acum și un pic presară și pe viitor. E presiune din ambele părți. Nu știu, investești în, habar n-am, SEO, content, branding, sunt lucruri de care s-ar putea să n-ai nevoie dacă nu reușești și a avea traction și revenue acum. Sunt tactici diferite, ăsta e adevărul la început. Și cred că eu aș începe așa, nu știu, de la 100% acum, 0% viitor și cu fiecare client mai scade câte un punct procentual și începe să presar pentru viitor. Foarte fain. Mersi tare mult, Miruna, mi-a plăcut mult discuția noastră. Cu siguranță a fost insightful și îmi place foarte mult că ai umanizat cumva orice înseamnă marketingul și toată povestea asta care pare, știi, când oamenii au succes. Pe noapte, am fost achiziționat și wow, cât de mult succes avem. Mi-ai arătat că, de fapt, e multă muncă în spate și că povestea începe foarte uman și foarte vulnerabil și că, uite, uneori e nevoie și de noroc, alteori e nevoie de rezistență, să zic așa, ca să rămâi în proces. Că mai e nevoie și de oameni potriviți. Mersi tare mult pentru discuție. Powerpuff mix cu de toate. A little bit of magic, nu? Da, exact. Mulțumesc și eu foarte mult. M-am simțit foarte bine și da, mă bucur. Ne mai vedem. Oricum, mai avem de povestit, nu? When you hit what's your next target? Ați fost achiziționați, mai departe ce? Acum lucrăm să construim o companie mai mare împreună, care să vorbească, să ajute toți marketerii și să le rezolve probleme mai complexe, mai CMO, nu știu, level, să spunem. Nu pot să-l definesc atât de clar milestone-ul acum, dar cred că atunci când vom avea un brand unit și un produs comun, o să fie un mare milestone pentru noi. Super! Mulțumesc tare mult, Miruna! Mulțumesc și eu!